Când timpii sclavi și lacomi, când lumea e grea de vină, când capul n-are minte și ochii n-au lumină, când în poporul timid, pătruns de o noapte tristă, nimic nu mai lucește, nimic nu mai există, când nu mai e virtute, când nu mai e putere, virtutea cea săracă vezi cum pe drumuri piere, când țara e bântuită de bici și nehodină, plânge după dreptate și după legi, suspină, atunci singura noaște, catar pe-al mării val, e palida ruină din vârful unui deal. Cu noaptea și cu somnul și visul zboară, trece și nu rămâne în creier nici amintirea rece, pe când ruina pală e un vis încremenit, e un bas tăiat în piatră, e un veac înmărmurit ce secol mai durează și ce ne aduce aminte de oameni mai puternici, de vremi mai mari, mai sfinte. Și-n bătrân și-n tânăr, ruina înfierbântă, un dor fără de seamă sau o durere sfântă, e dragostea de țară. Moldova veche, iubirea pentru tine azi lumeres, bătrână, azi dragostea de țară nu ne mai șa de bine. Mi-aduc aminte acum de un ospăț mare pe care l-a dat Ștefan înaintea morții sale. Îndălbenit ca raza și slab ca vechiul leu, stătea Ștefan cel mare pe falnic, tronul său, la lui picioare și brezi, îngenunchiat stătea. Pe fruntea lui senină de aur diadema, în mâna lui scată de aur sceptru greu, pe umeri pleteanul de barbă pe pieptul său. Sub gerile lui sure ardea suflet aprins în două stele negre de un foc încă nestins. Cu luna îmbracă lumea în alba ei privire, așa privește Ștefan prin sală cu mărire și zice: cum spada înfige taur, ai gheară de ramă. Așa și moartea tristă a pus mâna pe un lume din defărmată listă. Și acel lume ce a avut un seamă pe pământ e numele meu. Astăzi mă simt mai slab, mai sfânt. Simt moartea, amorțindu-mi cu gheara ei de ger, bătaia slabă ceată din inima de fier. Destul inima stearpă, destul ai dus-o în lume, destul te-a arătit glorii și te-au înflat renume. Astearpă ca pustia taci în mormântu-ți, taci! Până când cu mormântu-ți în groapă ai saci. Sudoarea morții acea aiasmă sfântă ce miluiește fruntea când sufletul se avântă spre nu se mai întoarce. Azi mirul ei încet să stricure pe fruntea și în cuget de poet răsare un luceafăr de soare și lumină pe sufletul ca noaptea, pe inima bătrână. Și cartea ce acum la ochii s-a deschis mi-arată că în viață fui umbra unui vis.
Venit aveau pe lume cu nouri grei și ceață, îngreuneau văzucul cu neaga lor viață, dar am trecut prin lume un fulger, falnic, fânt, și-am curățat mâneastră și cerul și pământ. Dar azi, în umbră morții, din viața mea apusă, răsare o ceafă, răsare o stea, dusă, e genul Moldovei, acel cernic de dor, e steaua ce lucește pe țară și popor, prin nori sparți, prin umbra oamenilor care frământă lumea întreagă în visele lor mari, eu văd o stâncă albă, o stâncă de argint, plutind prin secol negri, pe moarte mări plutind, plutind peste morminte, cu fața ei senină, și simt că în astă viață fui umbră de lumină. Și acea stâncă albă, ce stă cu capul în cer, e unirea României. E visul meu de fier, ce l-am visat o viață fără să-l pot ridica. Azi, sufletul se stinge, se stinge viața mea. Azi, sufletul se stinge și ochiul meu se stinge, dar las o moștenire ce-a scris-o cu al meu sânge. Las României toată, înalt mărețul vis, pe fruntea ei senină, în veci să se scrie.